Ovidiu este acasă. L-au externat și este în fază de recuperare acasă. Se mișcă și se plimbă prin casă, se simte bine și așteptăm rezultatele analizei de tumoare. Domnul să lucreze în continuare. Ovidiu Liteanu a fost operat în 22 februarie. Fratele Ovidiu Liteanu este extrem de cunoscut în lumea evanghelică, iar cântările pe care le-a compus sunt un adevărat tezaur al muzicii creștine contemporane. De când s-a întors cu fața la Dumnezeu, de la vârsta de 31 de ani, a slujit cu înflăcărare, iar mesajele cântărilor sale au fost un balsam cu putere de încurajare pentru fiecare ascultător, chiar și pentru necreștini. Vă îndemnăm în continuare să vă rugați pentru fratele Ovidiu Liteanu, ca Domnul să-l binecuvinteze cu sănătate și să-l întărească. Distribuie și abonează-te pe canalul Știrile Creștin Total și vă așteptăm și pe site-ul creștintotal.ro. Dumnezeu cercetează și inima ta. Dumnezeu ne cercetează pasele de lut și eu când cu bucurie Duhul m-a umplut. Duhul Sfânt ne-nflăcărează să-i cântăm mereu. Cântă toată adunarea Marei Dumnezeu. Dumnezeu e mare, Dumnezeu e tare, Domnul e cu noi în adunare. Dumnezeu e mare, Dumnezeu e tare, Domnul e cu noi în adunare. Peste cei bolnavi el toarnă unde lenul să dăruiește vindecare, une Dumnezeu. Iar pe cei plini de întristare îi va mângâia. Iată, Domnul ne atinge cu îndurarea sa. Dumnezeu e mare, Dumnezeu e tare, Domnul e cu noi în adunare. Cu toată inima. Dumnezeu e tare, Domnul e cu noi în adunare. Toarnă Domnul îndurarea, toarnă Duhul Sfânt și acum la toți ne umple vasele de lut. Cântă toată adunarea, cu ea cânt și eu, inima îmi cântă într-una Marei Dumnezeu. Dumnezeu e mare, Dumnezeu e tare, Domnul e cu noi în adunare. Aliluia! Dumnezeu e mare, Dumnezeu e tare, Domnul e cu noi în adunare. Și e pretutindenea cu noi, e prin văi, pe munți înalți, prin râpe adânci, vom fi cu El și în rai, aleluia, aleluia. Hai și tu, prietene dragă, vino la Hristos, să primești a Lui iertare, să fii bucuros. Mângâiere, pace sfântă, Domnul îți va da. Și cu haina mântuirii te va îmbrăca. Dumnezeu e mare, Dumnezeu e tare, Domnul e cu noi în adunare. Cu toată inima.
Dumnezeu e mare, Dumnezeu e tare, Domnul e cu noi în adunare. Lăudat fie Domnul! Lăudat fie Domnul! Dar ce atâta bucurie? Păi dacă am numele scris în cartea vieții, îți dai seama?